11-11-2022. Adică 11 cu 11 egal 22. E ceva la mijloc, ceva teorie, ceva conspirație. Ei, haideți că nu vă țin mult, bună dimineața și bine v-am găsit. Black Friday, reduceri, ce v-ați cumpărat? Nu-mi spuneți, îmi scrieți la comentarii, da? Ce v-ați luat și cu cât v-ați luat mai scump față de ieri? Nu contează, merge. Aveți bani? Aveți bani. S-a câștigat marele premiu la loto. Cineva din Giurgiu, de 48 de ani, a luat aproape 4 milioane de euro. Vă dați seama? Și cu cât ți-a rămas? Premierul Ciucă a mers să se împrumute. Premierul Ciucă a mers la persoana asta să se împrumute că nu mai avea bani ca să mărească pensiile. A ajuns la om, zice, Nea Ciucă, prea târziu. Păi cum? Nu mai ai niciun ban. Mi-am plătit facturile. Și cu cât ți-a rămas? Păi dacă și-a plătit omul facturile, cu cât să mai rămână? A, cu nimic. Și-a plătit și în avans facturile. Black Friday, dacă găsiți un tricou cu guler frumos, să nu mai fiu așa de Elvis Exos, vă rog să-l trimiteți pe adresa buymeacoffee.com/nicubendea. În cafeluța asta au picurat, ca să zic așa, Cătălin și cu Emil. Mulțumesc frumos, buymeacoffee.com/nicubendea. Am fost la București să lansăm acolo hitul. Măr bine una cu alta, mă, imediat e postul și nu mai cântăm, cântăm pricesne. Și am mers și la Cristi Brancu de la, Brancu de la Prima să lansăm și acolo nu m-am lansat-o, că nici banii au salutat. Și într-o cămăruță vede Suzana Toader cu soțul ei, cu Feli, cel mai mare suflător al Ardealului, zice, bă, ăsta nu e ăla. Și mă uit, ba da, zice, ăla Pătran, Pătrașcu, Pătra, Banciu era. Se pregătea Banciu să intre în emisiune într-o cămăruță acolo. Acrit deja, ca un butoi de muhătuhul de peste ani. No, hai să intrăm să ne facem poză. Ăștia care sunt cu muzica populară, imediat. Putem să ne facem poză. Da. Eu numai ca el am vorbit când am intrat. Mic studio ai radule. La valoarea ta meritai o hală, să uită asta. Cine este? Da. Te-a recunoscut? Nu. Nu, au zis că sunt Baniciu sau nu știu ce, dar nu au zis, nu, Bendeac sau nu știu cum, nu au zis. Și m-am gândit că am făcut, se poate o poză, fă, și zic, Marseiu, rupe tot, crede-mă. Ce-o fi zis după ce am ieșit noi îmbrăcați în costum popular, cu pălincile, cu saxofanele? Au venit la postul Agro TV niște țărani. Apropo de țărani, Klaus Iohannis, îți plac asta, hă? buymeacoffee.com/nicubendea. Nu vă rețin mult, că vă trebuie tastatura să comandați. Fresh, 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 fresh. Sofreci. Fresh. Klaus Iohannis nu-i pe lista de șefi pentru NATO. Nu-i pe lista nici pe aia lungă, nici pe aia scurtă. NATO frântă căți Andreso. Dar vestea bună e că Iohannis apare într-o carte de povești pentru copii. O carte făcută de sași cu sași celebri. Hermann Oberth, inventatorul rachetei, și baronul Bruckenthal sunt acolo. Și Klaus Iohannis l-or fi făcut mai mic sau l-or pus la mijloc să îl îndoaie așa să încapă în carte de povești. Rețineți, în Brazilia președinte este Lula. La noi președintele este fix. Black Friday, nu uitați, am fost la farmacie. Era o super ofertă de Black Friday, Prostamol. La 3 pipi făcuți noaptea la baie, primești unul gratis în izmene. Bă, las-o. Black Friday, adică Vinerea Neagră. Pentru unele cupluri din România, Vinerea Neagră a fost joia trecută. Când s-a despărțit Paula Selling vă 17 ani, s-a divorțat. Practic și Marian Vanghelie a divorțat de, practic, Oana Mizil. Zil. Și PSD-ul vrea să divorțeze de PNL, dar nu se îndură, că l-au pe ăla Micu. Știi, ca într-un cuplu care nu, în care nu mai merg treburile, și dar nu divorțăm pentru ăla Micu. Ăla Micu, buget, o să mai furăm ceva din ei. Furam neascarul. Vanghelie a zis, practic, că ne-am despărțit, deși noi eram căsătoriți, riți, și acum e singur pe persoană fizică. Își caută o iubită pe Google, și până una alta și-o mai freacă uitându-se în almanahe Playboy. Boy. Ziua lui Mircea Dinescu, 72 de ani, face astăzi. Mircea Dinescu, recităm din creația sa nemuritoare. Mai știi cum te iubeam pe atunci? Icoană. Mai știi cum te numeam pe atunci? Icoană cu picioare lungi. Fugeai pe râu sau râu, era, veneai la mine până la cu limba preschimbată în bici, vânam pe cap să iepuri mici, coseam prin pulpe fân mereu, eram mireasmă, eram viu. Și deasupra soarcem o portocală. Sfântul Vicentie, la mulți ani, ticule, Vincențiu îl cheamă pe ticu, îi spuneam la mulți ani. La mulți ani! Nicola, păi de aia, de nu fac semne. Aia nu ți-a mai nimica.
Păi dați o cafea pe buymeacoffee.com/nicuben. E al doilea, Vincențiu, tăte. Și credeți-mă că am câteva diplome. Tăte diplomele mi s-au greșit. Păi zice, da, nu Vincențiu, Vincențiu de la Vincent. Profond. Vincențiu, la mulți ani, ticule, încă o dată, și toți cei care îi poartă numele, cam puțin Vincențiu cunosc eu în România. Urmăriți-ne pe Facebook, pe YouTube și pe TikTok, fiindcă știți ce pierdeți. Cafeaua se dă ca de obicei pe buymeacoffee.com/nicubendea. Ce când ne mărim echipa? Așa strică! Reduceri de Black Friday, mă! Oricând îmi găsesc doi mai buni ca voi, mă! Vezi că au trebuit echipă de PR. Ușor cu PR-ul pe scărbă. No, hai să vă dau tort, hai să vă dau sărățele, hai, că Vincențiu vă dă.